Bună! Haideți să discutăm în continuare despre suma unghiurilor într-un triunghi. Haideți să luăm un triunghi oarecare ABC. ABC și să vedem cum ajungem că suma unghiurilor în triunghi este de 180 de grade. Deci unghiul, măsura unghiului A plus măsura unghiului B plus măsura unghiului C este egală cu 180 de grade. Demonstrația care ar fi? Ducem o paralelă, de exemplu, în unul din punctele ABC, voi alege în A o paralelă la latura BC. Haideți să ducem o paralelă. Să fie și, ideal ar fi să fie și dreaptă, știu. Bun. Și acum, dacă gândim aceste două drepte paralele tăiate de secanta AB pentru început, adică, vedeți, avem aceste două drepte paralele și secanta AB. Aici e A și aici e B. Avem unghiul B, acesta, este congruent cu unghiul A de pe partea aceasta alta, adică unghiul acesta, haideți să-l fac cu roșu, va fi egal cu unghiul acesta, alterne, interne. Bun, apoi dacă gândesc tot aceste două drepte tăiate de secanta AC, desenez din nou dreptele și acum gândesc secanta AC. Unghiul C pe care îl văd așa va fi egal cu unghiul A acesta din partea aceasta, din nou deci acesta va fi egal cu acesta. Tot alterne interne. Bun. Dar eu ducând o paralelă, deci aceasta este o dreaptă, care este măsura unghiului A? Eu dacă am o dreaptă și un punct A, care este măsura acestui unghi? Este de 180 de grade. Deci suma acelui roșu acestuia de la început și acestuia așa semnat este de 180 de grade, dar ele de fapt reprezintă unghiurile triunghiului. Și deci ajung la concluzia că suma unghiurilor unui triunghi este de 180 de grade. Cu alte cuvinte, pentru triunghiul nostru, măsura unghiului A plus măsura unghiului B plus măsura unghiului C